în slujbele noastre, să-i purtăm de grijă cu slujbele, cu ceea ce vom da de pomană, pentru că nu în zadar sunt rânduite de biserică toate aceste slujbe, ca să fie pomenită în rugăciunile noastre și ca Dumnezeu să aibă milă de sufletul ei. Și păcate de le-or fi făcut cu voie sau fără de voie, Dumnezeu, în bunătatea Lui, se va uita la slujbele noastre, le va ierta. Că Dumnezeu este bun, mult milostiv și mult îndurător. Așadar să ne rugăm bunului lui Dumnezeu pentru sufletul ei, să o așeze în ceata dreptilor și să o ierte. Dumnezeu să o ierte. Acum nu mai ne închinăm. Dumnezeu să o ierte. Nu să uitați icoana, că se filmează. Să dă Nici așa, mortului sărutor cea mai de pe urmă. Mulțumindu-i Dumnezeu pe ceea ce a ieșit din rudănia sa și de grapă se apropie, nemai greșit, duse de cele deșarte și de trupul cel mult pătimitor. Unde sunt acum rudele și prietenii? Căci atât de despărțime să ne rugăm ca Domnul să-i facă odihnă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, păzându-mă zăcând fără glas și fără suflare. Plângeți toți pentru mine, fraților și prietenilor, rudelor și cunoscuților, că cer vorbea cu voi și fără de veste mi-a venit înfricoșătorul ceas al morții. Fericită, fericită, odină-te, Doamne, sufletului, gloare tale, ucenei, pe veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire. Și pe veșnică pomenire. Veșnică pomenire,
atâta trebuie, nu, dar da. să sărutat și Nu, facem chiar rău, nu. da? Doar pentru familie, Așa. doar atâta. Nu, la cimitir, Faustu. Luați asta. Uite așa,